Bună seara, bună ziua, de fapt, din păcate, după cum vedeți, prea îmi place lumina, nici nu e bine, nici nu e frumos, dar din dorința și din nevoia de a discuta despre politică, a trebuit să mă trezesc dimineața și bun venit înapoi. Astăzi vom discuta despre IMF, în română FMI, Fondul Monetar Internațional. Vom afla care este faza cu cea mai importantă instituție financiară la nivel global. Vom afla cum funcționează, cum nu funcționează și vom trage niște concluzii. Nu o să dureze prea mult pentru că nu o să intrăm în toate detaliile legate de monede și mai știu eu ce, pentru că am o ură extrem de mare legată de finanțe. Comerțul, economia, super. Finanțele, oricum, super. FMI este o agenție specializată a Națiunilor Unite. Cum e și WHO, cum e și World Bank, cum e și UNESCO, adică ține de umbrela UN, cum ar veni. Asta înseamnă, practic, că ține de UN, dar nu e obligatoriu dacă ești în Națiunile Unite să fii și în IMF. De asta sunt câteva țări care nu sunt în IMF și sunt țări care nu sunt recunoscute în UN, care au statut de membru în IMF. De exemplu, Kosovo și Taiwan până recent. Polonia a intrat mult după ce a intrat în Națiunile Unite, pentru că a trebuit să părăsească și alte câteva exemple. Adică IMF-ul și cu Națiunile Unite nu au exact aceeași structură și nu au exact aceiași membri. Este o instituție financiară, are 190 de membri și este considerată drept the global lender of last resort, adică ultimul cămătar de la care te împrumuți dacă ai intrat nașpa. De ce este considerată ultimul cămătar? Nu neapărat că ar avea interese foarte mari, cât e, dacă ajungi să te împrumuți de la FMI, trebuie să o fi dat în bară destul de grav. Pentru că, de obicei, când te împrumuți de la ei, ai anumite limite, ai anumite quotas pe care trebuie să le satisfaci. România s-a împrumutat de la FMI mai ales în perioada Iliescu, în anii 90, și a abandonat acele împrumutări și a devenit unreliable pentru motivul că ăștia ziceau, bine, noi vă dăm 15 trilioane de dolari, dar voi trebuie să faceți și o leacă de democrație și de curat pe acolo. Și îți dai seama, camera Iliescu era, bă, nu vrem să facem chestia asta. Și de asta este considerat, din nou, Global Lender of Last Resort. Trei lucruri declară ei pe site că fac. Monetary Policy Advice, Financial Assistance și Capacity Development. Policy advice, adică ăștia văd că România urmează să printeze bani și zice, bă, n-ar fi o idee bună. Financial assistance înseamnă că îți dă bani cămătarul și te rogi la doamne să nu fie foarte mulți bani sau să zică, bă, trebuie să mi dai până mâine. Sau și ultima, capacity development, se referă la traininguri în economie. Ceea ce, adică practic își trimite specialiștii în țări în curs de dezvoltare și îi învață pe aia cum să facă economie și cum să facă finanțe. I guess. Gen asta declară ei acum, na. Bun. IMF-ul a fost fondat în 45 la conferința Bretton Woods. Și o să vorbim mai mult despre asta, nu neapărat ca un context istoric, cât ca un context de, bă, care sunt bazele IMF-ului conceptual. Ei își propuneau coordonarea și prosperitatea monetară atunci, la Bretton Woods, și în ideea asta au făcut rate fixe de schimb. Adică un dolar mereu valora 3 lei. De exemplu, nu asta era valoarea reală, dar, de exemplu, ați înțeles. De asta, în momentul ăsta,
Chiar și în momentul ăsta, ei totuși își doresc stabilitate financiară și să nu fie hopuri dâmburi, hiperinflații, cum a fost atunci în Zimbabwe sau mai știu eu ce. Ei își doresc o poliță monetară globală care e, bă, Cileanu, nu facem prostii, lucrăm împreună, mai știu eu ce. Nu printăm bani ca proștii, nu printăm bani în secret și mai știu eu ce. De asta cumva ai toată lumea e ultrageată când dolarul american scade în valoarea de exchange, în valoarea de schimb valutar cu, nu știu, 0,3. Toată lumea, vai, auleu, cade dolarul și mai știu eu ce. Ce s-a întâmplat la Bretton Woods, la conferință? A fost elaborat sistemul cu același nume de un băiat care, dacă studiați financiare sau dacă studiați economie, o să fie auzit de el, John Keynes. John Keynes, care a fost primul sau cel mai faimos pe care l-a apucat pandaliile astea cu capitalismul și că se pot regula țările singure și că nu trebuie să ne facem noi griji, și el a pus baza teoretică a capitalismului din acest moment, chiar și în 45. Sunt mulți economiști care încă susțin ideile keynismului, dar nu, asta este, și în economie există curente, cum există în relații internaționale. Nu o să stăm aici să le descriem, dar unul dintre curentele principale este keynismul și neo-keynismul, care își propun piețile, își propun, care își propun piața liberă în anumite condiții și foarte, foarte deregulată. Că dacă zic deregulată, parcă nu sună bine și parcă cumva sună biased. Ceea ce eu nu vreau să fac. Eu la Vampirul Politic suntem obiectivi, vorbim doar de ceea ce se întâmplă, nu de ceea ce vreau eu să se întâmple. Bretton Woods își propunea să se ocupe de crize financiare ca să nu se mai întâmple ce se întâmplase cu Marea Depresie, și să regleze balance of payments, adică să nu mai fie așa de multe state cu datorii, sau dacă sunt cu datorii, să aibă cum să și le plătească, să nu intre în moment Grecia. Bun. Sistemul a fost pentru prima dată un world order care era complet negociat, complet stabilit dinainte, ceea ce ciudat. Modul în care era stabilit, din nou, ne referim la chestia aia cu un dolar egal 3 lei și era permanent chestia asta. Cum stabileau chestia asta? Ei aveau the gold standard. The gold standard era pentru un troy ounce, care e nu știu câte grame de aur de cea mai mare calitate. Asta era echivalentul la 35 de dolari americani. Mereu, constant. Și pe baza chestii astea se derula întregul proces economic, se efectuau exchange-uri cu dolarul american și dolarul american era asigurat de aur. De asta gold standard. Prin anii 70 asta s-a cam dus de râpă pentru că at the time comunitatea europeană, comunitatea economică europeană, EEC, și cu Japonia au zis, bă, noi ne băgăm picioarele, nu vrem să mai avem rate fixe, vrem să avem rate floating. Și, na, ăștia au ieșit din sistemul ăsta și încet, încet s-a cam dus de râpă. Nu chiar încet, încet, ci în 2-3 ani, în 76 ăștia semnau în Jamaica că, bă, nu mai există chestia asta, trecem pe floating rates, adică pe cum e acum. Bun. Ce are IMF-ul ca lucru special, item financiar pe care nu l-am înțeles nicio prea bine și chiar dacă mi-ar explica un tip bazat în finanțe, nu l-aș înțelege pentru că este o chestie abstractă care nici măcar nu ține de economie. Pentru că asta e diferența cheie. IMF-ul se ocupă cu finanțe, nu cu economie. Se ocupă cu polița monetară, se ocupă cu toate chestiile astea care țin efectiv de bani, nu de economie, nu de means of production și mai știu eu ce.
finanțele și economia, în sensul ăsta, pe definiția asta, sunt miles apart. Sunt două lucruri complet diferite și chiar dacă ambele se ocupă într-o mare parte sau într-o mai mică parte de bani, nu studiază banii într-un mod complet diferit. Și de asta, IMF-ul are Special Drawing Rights, SDR, care sunt bani imaginari, efectiv bani imaginari. Nu există, nu este un currency propriu zis, ci este un coșuleț, cum îi spun ăștia, un coșuleț, un unit of account, care cuprinde, care e procentual, acest Special Drawing Rights este egal cu, nu știu, 50% dolar american plus 25% euro plus 25% leu românesc. Asta înseamnă un SDR, cum ar veni. Îmi pot imagina, ne putem imagina ce înseamnă chestia asta, dar din nou nu există un currency care este printat sau mai știu eu ce. E doar un unit of account. E doar o chestie care ăștia o numără și super. Și o folosesc ei în treburile lor. În 73, când din nou a căzut gold standardul și ăștia au trebuit să implementeze ideea de special drawing rights, de un currency din ăsta sub care IMF-ul să lucreze, era bazat coșulețul ăsta pe patru valute. Dolarul american, lira sterlină, yenul japonez și Deutschmarkul. Acum s-a schimbat din nou. Foarte important era ponderea. Și încă este, pentru că ponderea nu rămâne aceeași. Se schimbă odată la 5 ani în funcție de situațiile economice. Mă rog, poate fi schimbată și mai curând, nu la fiecare 5 ani, dar e nevoie de comisie specială, extraordinară, mai știu eu ce. De regulă se schimbă odată la 5 ani, se decide ăștia, bă, care sunt ponderile la banii pe care îi punem ca să definim special drawing rights și e vreo economie care e mai șmecheră, care ar trebui să, nu știu, să-i adăugăm moneda în chestia asta ca să avem, să ne fie nouă mai ușor. În momentul ăsta, din 2022 până în 2027, e compus din 5, anume dolarul american, euro, yenul japonez, lira sterlină și yuanul chinez. Deci sunt 5. Amu. Totul bine și frumos până aflăm că aceste special drawing rights, adică cât de mult plătești și cât de mare este economia ta, nu doar că e ponderat, ci aceste special drawing rights sunt egale și cu votul tău în IMF. Adică cu cât ai mai mulți bani imaginari, cu atât votul tău contează mai mult. Votul este ponderat. Modul în care funcționează câte special drawing rights ai, câte special drawing rights, SDR-uri, câte SDR-uri ai, e în funcție de un quota stabilit, din nou, odată la 5 ani, quota-ul e stabilit în funcție de, bă, cât de mare ție economia, GDP, ai datorii la stat, mai știu eu ce, prostii, whatever, și quota-ul ăla trebuie să-l dai, trebuie să-l plătești, fie în banii proprii, fie în valută, fie mai știu eu ce, dar se transferă în, devine SDR. Și cine are economia cea mai mare, are un procent mai mare din voturile totale. Pentru că se calculează, ok, cât SDR există cât SDR există pentru IMF, ok, există 100, bun. Cine are cele mai mulți, atâta procentare și mai știu eu ce. Deciziile importante se fac cu majoritate de 85% și ghiși ce, iarăși, gluma recurentă, SUA are drept de veto pentru că este economia cea mai mare și are 17%. Deci, practic, dacă SUA zice nu, e imposibil să treci orice. De asta a fost acuzată IMF în trecut de mai multe ori că ar fi o organizație partizană, o organizație controlată de SUA și mai știu eu ce.
pentru context, SUA are 17% și după aia următorii doi sunt Japonia cu China, ambele cu vreo cam 6%, adică e mult, mult, mult mai jos. IMF-ul mai este numit sau se auto-intitulează drept Global Financial Safety Net. Adică dacă se întâmplă o criză economică cum s-a întâmplat în 2008 sau cum s-a întâmplat în pandemie, IMF o să fie acolo să ajute țările. Acum, da, ajută uneori, pe cu anumite condiții. Sunt în principal cei care, din nou, sunt cămătarul lumii, că așa poți să-i descrii cel mai bine, sunt cămătarul lumii și te împrumuți de la ei când ai nevoie, de regulă ar trebui să nu ai nevoie. Acum, când ai nevoie, te împrumuți, îți dau banii, totul e super, totul e bine, trebuie să-i plătești înapoi, de obicei, și cam asta e. Asta e IMF-ul, asta e treaba lui. Bun, legat de structură, sunt trei mari instituții în IMF. Cea mai mare, care este teoretic cea de decision making, este Board of Governors, masa guvernatorilor, care este compusă din toți guvernatorii băncilor naționale. La noi ar fi BNR și în momentul ăsta la BNR este Muguri Sărescu, deci Muguri Sărescu se duce frumos ca furnicuța, se duce frumos la IMF și el reprezintă România, care are în momentul ăsta probabil, nu știu, 0,2% din voturi sau ceva la stilul. Insignifiant, teoretic și practic. Ei fac acest consiliu, board, whatever, de guvernatori, iau deciziile strategice, gen unde ar trebui să se ducă IMF-ul, ce ar trebui să facă, le dăm banii ăstora, nu le dăm, dar important, și-a delegat o parte din atribuții la executive board. Executive board, care până acum vreo maximum 10 ani, nu era deloc reprezentativ, în sensul în care top 5 economii, top 5 țări care aveau cele mai multe voturi, automat aveau un reprezentativ, pentru că executive board-ul are numai 24 de membri, deci nu i-are pe toți. Și executive board-ul în momentul ăsta, din fericire, este fully elected, nu mai e ideea cu top 5 au automat un reprezentativ, ceea ce îl face puțin mai democratic, din nou, iffy, și executive board are puteri delegate de la board of governors, care poate să facă mai multe chestii, adică în general board of governors își rezervă dreptul să facă lucrurile majore și dacă executive board-ul zice bă, vreau să fac eu asta și ăștia zic ok și văd că nu le place, își iau frumos înapoi și zic bă, luăm noi, facem asta că văd că nu vă stă bine. Și vă dați seama, secretariat, staff, mai știu eu ce chestii. Nefiind o organizație care beneficiază de prea mulți bani, nu ai un staff așa de mare. Și o să vedem și la WTO că din cauza lipsului de fonduri nu au un staff așa de mare. Cum are, de exemplu, NATO. NATO, care are în momentul ăsta buget de, cred că, un trilion sănătate, pentru că vine de la americani, un trilion de dolari. Na, normal că e fully staffed sau chiar overstaffed, dar IMF-ul, de exemplu, nu are un buget așa de mare. Și bugetul pe care îl are, na, trebuie să-l dea, trebuie să-l împrumute, trebuie să mai știu eu ce. Critici de la și către IMF. Sau, în română, femeii. Azi e și Tăricianu ceva undeva prin 2016 că femeiul nu știu ce lucruri rele a făcut României. Dar, da, e critica cea mai mare adresată a IMF-ului este că susține Global Apartheid, susține divizia dintre țările din Global North, adică Vestul și țările dezvoltate, gen Rusia, chiar și nu, China nu. Dintre Global North, look that up, see exactly what it is, și Global South, care sunt developing countries, care sunt Africa, America Latină, chiar și India și Southeast Asia. IMF-ul este considerat de foarte mulți că nu numai că susține chestia asta, ci o încurajează activ și modul în care oferă ei bani și modul în care discută și transferă bani, fix chestia asta face.
contribuie fix la Global Apartheid. Bun, niște concluzii la IMF, că nu e prea complicat, nu e prea mult. Putem să intrăm în foarte multe detalii despre cum funcționează IMF-ul și cum funcționează Special Drawing Rights și mai știu eu ce, dar nu este nevoie, este nevoie doar să avem o înțelegere de bază la ce fac ei și cum fac ei și de ce fac ei. Concluziile pe care le putem trage sunt, în primul rând, să o luăm simplu, IMF-ul este o instituție universală, mai mult sau mai puțin, are 190 de membri, deci are capabilitate de a reprezenta globul propriu-zis. Din păcate, având un vot ponderat, nu reușește cu adevărat să atingă acest țel și de asemenea este acuzată de tot fel de lucruri legate de transparență, legate de Global Apartheid, despre ce am vorbit anterior. Modul în care funcționează, fiecare stat trebuie să plătească o quota care e definită de cât de șmecher ești tu și cât de mulți bani faci și de asemenea toate quotas astea sunt plătite în bani imaginari numite Special Drawing Rights, care sunt un basket, un coșuleț din mai multe currencies, din mai multe valute. Și cam atât. Ăsta e IMF-ul, mai mult sau mai puțin. Bun, sper că ați înțeles. Dacă ați înțeles, lăsați un comentariu în care îmi spuneți cât de mult ați înțeles și adresați și o întrebare legată de Fondul Monetar Internațional. Dacă nu ați înțeles, nu îmi lăsați nicio întrebare, dați doar dislike sau chiar mai bine, uitați-vă în ecran și înjurați-mă. Și dacă v-a plăcut, dați un like și dați și un subscribe. Dacă nu v-a plăcut, dați subscribe și după aia dați unsubscribe, ca eu să văd subscribe inițial și să mă gândesc, oh my god, avem un fan, și după aia dumneavoastră să plecați. Super. Da, și cam atât. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. O zi, din păcate, frumoasă.